uităm la muncă. Așa, dar nu subsol. Nu strică doar cu pianul. Am spus că vei de pomană. Vă propun să ne întoarcem în urmă cu 22 de ani și să vedem fiecare dintre noi ce gândea la momentul respectiv despre domnul profesor Bazilu. Deci, o să-i citim și pe cei absenți. Poate în felul acesta vom face niște completări. Deci, Tamara Cioreanu. Când amintirile din trecut încearcă să vă cheme, veți răscoi acest album îngălbenit de vreme. Aș adăuga eu, fără mine. Vulturescu Georgetan. Toate trec în asta lume ca și roa de pe flori, amintirea doar rămâne ca ceva nemuritor. Să vedem. Sorin Leaschi. Precum acest far singuratic a îndreptat pe calea cea bună sutele nave, așa și dumneavoastră ne-ați călăuzit pe poteca ce deschide asprul drum al vieții. Oare acum ne-am dat seama că vă iubim? Nu, acum 22 de ani. Păi aștept oferte de secretare. Nu de secretare, de secretare. Păi, ține o licitație. Ține o licitație. Nu, se ține concurs. Licitația se ține cu alte mâini. Deci, Nichitelu Mihaela și Dumitru Aneta. Aici e scris ceva mai mult, eu o să fiu mai sintetic. Ne veți uita că ce departe, ne veți uita că ce firesc, ne veți uita că și uitarea e scrisă în legile omenești. Așa. Tureanu Mălina și Suciu Speranța. Despărțirile sunt triste, dar amintirile frumoase. De aceea am vrea ca acest album să fie o amintire frumoasă pentru dumneavoastră și o piedică în calea uitării. Sperăm să nu ne uite dirigintele, profesorul, omul. Să nu ne uite că și noi nu-l vom uita. Aici o să cer ajutorul uneia dintre colegele noastre, Bănescu Gabriela, pentru că e scris în limba latină și eu latina am cam uitat-o. Eventual ne poate ajuta domnul profesor Mitrofan, că istoria s-a împletit cu latina poporului român. Un ameris ama, supremus vale, ubi bene, ibi patria. Tu e bien, ti fini bien. Asta nu mai la bine, dar mă rog. Cu autoare Silai din Elisabeta, care nu ne-a onorat cu prezența, dar probabil vine la 25 de ani. Subsemnate, adică eu. Eu un gentilom de înaltă noblețe, pentru însușirile lui, îi sunt cu totul îndatorat. Fă-i dar primirea cuvenită în măsura în care îl prețuiești, îmi este încălzită foarte inima de tot ce scrie recunoscătoare, deci fi binevenit, cinstite domn, dar vorba nu-i de ajuns. Prin ce voi face, voi dovedi aceasta. Nu sunt eu autor, e Shakespeare. Panica Mariana și Gheorghe Constanța. Ne pare rău că lipsesc, dar să vedem cum gândeau la vremea respectivă. Multe uită omul în viață, multe am uitat și eu, dar ca să vă uit vreodată, o să-mi fie foarte greu. Deci vă urez în viață fericire și mulți ani. Țăranu Mircea și Mitache Cristian. Suntem în miezul unui ev aprins, să-i dăm la însuflețirii noastre vamă, cei ce nu ar dezvățuiți ca noi, în flăcările noastre se destramă. Laviș. Nicolae.
Dragul Marinică, fără fotografie. Și-a uitat-o probabil la buletin. Deși albumul este mic și nu poate vorbi, el totuși multe din trecut vă poate aminti. Cu multă stimă, cine a spus mai devreme? Băi, vorba, nu repete liturghia de 2 ori pentru babă sună. Deci ofer locul de aici. Stavila Unica. Lipsește și ea. Dumneavoastră ați fost cel care m-ați făcut să răsfoiți pentru întâia dată o gazetă de fizică și chimie. Vă mulțumesc. Cu stimă și respect, Stavila. Niclău Marin. Sau pe scurt, Nini. Oricât ne-ar înfrunta vrăjmașii, mereu noi vom cânta, urmându-ți pașii, curat voia vom căpăta, trăind în tine, dureze viața ta, mult timp spre bine. Cu drag, domnului profesor diriginte Mazilu. Oleniuc Viorel și Jipa Constanța. O luăm de la stânga la dreapta sau suntem politicoși și începem cu Jipa Constanța? Am spus odată că eu am avut noroc de diriginți buni. Astăzi mă corectez. Noi am avut noroc de cel mai bun diriginte. Oleniuc Viorel. Era poet pe vremea aia. Acum e doctor. Adio clipe fericite, sculptate în sufletul primeat. În clipa asta spun adio trecutului atât de drag. Eu cred că viitorul e mai drag decât trecutul. Sărim peste rai cu Marius și Maxim Simona că e multă proză. Cristi Smarândache și Grinciu Caura care ne lipsesc totuși în seara asta atât de mult. Domnului profesor cu dragoste, să nu-i uitați pe cei care v-au stimat și v-au iubit atât de mult. Despărțire, e o mică ecuație aici, duce spre diriginte în sus și spre amintire în jos. Doamna profesoară Popescu nu este aici, așa că nu intrăm în matematică. Câtea Viorel. Adâncă recunoștință celui care mi-a fost profesor și diriginte. Bine, el nu era poet. Johnny Bondeanu, care se luptă undeva pe o platformă în mijlocul Mării Negre. Câteva cuvinte pot spune totul. Vă mulțumesc pentru tot. Cred că a fost mai scurt ca ceilalți. Dar și mai expresiv. Sărind peste Mocanul Gheorghe, că făcea și el ceva proză pe vremea aia, și intrăm pe invers, dintr-o nefericită coincidență, paginile s-au inversat. Ilinescu Gheorghe. Aștept pe această filă de album cele mai sincere sentimente pentru acela pe care l-am stimat atât ca om cât și ca profesor. Tovarășului profesor, era tovarăș pe vremea aia, deci domnului profesor diriginte Maziu. Brăhășescu Viorel, cârciumarul care se laudă mult și face puțin. Sau taximetristul orașului Mangalia, unul dintre cei mai buni. Pe această cale mulțumesc celui mai drag om ca profesor și ca diriginte și totodată cu gândul că nu mă veți uita, cred că nu l-ați uitat, domnul profesor, și aici mai scrie ceva puțin, mai puțin vizibil. Îmi cer scuze, dar nu reușesc să decifrez. Nu prea știu să citești. Așteptăm voluntari. Popescu Mirela. Și ea mi-a lipsește în seara asta, că domnul profesor are probleme cu dinții, din câte am înțeles la liceu. Așa că câteva cuvinte sincere, izvorânte din sufletul unei eleve
care va ști să vă iubească atât ca profesor, cât și ca diriginte. Timpul este un templu și noi ne închinăm în fața lui, un templu care de veacuri strânge în el visuri, speranțe, idealuri și sperăm că într-o zi anume să fiți iar în mijlocul nostru și clipa aceea va fi clipa cea mai frumoasă din viața noastră de elev. Cu stimă, respect și admirație, aceeași Popescu Mirela. Cucu Adriana, actualmente Arghiroiu, sau Arghirescu Adriana. Aștept aici câteva cuvinte din adâncul sufletului, în dorința de a șterge amintirile neplăcute legate de acești 2 ani în care mi-ați fost profesor și diriginte. Nu pot exprima în cuvinte recunoștința față de acel om care mi-a insuflat o adâncă pasiune. Aș dori acum să vă rog, mă refer la chimie, bineînțeles, sau ea se referă la chimie. Aș dori acum să vă rog ceva atât din partea mea, cât și din partea celor care vă vor aștepta, ca să petrecem împreună cu dumneavoastră ultimele clipe ale vieții de elev. Această dorință este acum pe adresa școlii, din când în când, câteva cânturi despre dumneavoastră, despre copiii cu care lucrați, despre tot ce vi se pare interesant. La rândul nostru vă vom răspunde. Vom fi mândri să putem spune că familia anului 2 real nu s-a dezmembrat și a rămas și va rămâne în un tot unitar, așa cum ați dorit-o, cu stimă, Adriana Cucu. Și nu în ultimul rând, l-am lăsat pe colegul nostru Bula Eugen, deoarece versurile pe care le-a scris aici se potrivesc cu o încheiere. Vă mulțumim din inim, cum știu învățăceii, iubitului lor dască, adânc să-i mulțumească. Și vrem, la despărțire, să vă mai spunem încă un bob cum este de vorbă de-a noastră românească. An după an, clepsidra își rotunjește plinul, lăsând în schimb tărie și rost întregii vieți. Acum, noi, cei din bancă, vă adresăm urarea, ani mulți, senini și rodnici, în viață să aveți.